Vezi cum bei fără să vrei? E gresos. Ăsta era al meu, nu? Da. El m-a făcut pe mine. Mamă, nu mai ruși pe pana mea. Nu ți-a plăcut, da? Mă simt forțată, mă simt obligată, îmi violează intimitatea. Trebuie să te pun popoze, de exemplu, și... Păi da, el are forță prea mare și nu mă pot opune, nu că n-aș mai vrea. mare ca el. Bă, da, jeală ieftină pe tine! Bagă! Și forțat numai să vin! Oana, câștigă că mâncă cineva acolo. Tuturile. Vezi că ai tort la mână. Mai șterge-te pe la mână. Gina, nu vrei tort? Două platou, ne dau acasă. De-asta cu Uite, nu vrei că rămân aici, că tot parcursul nostru. Liniștește-te. Numai că dacă beau, nu mai mănânc. Are gelatină. Ce mișto e? Alexandra Barș cu accent. Ei, babu! Adică nu știu o muzică? Ah, da! Asta e trama? Se pătrâne! Asta e nou disc. Ce? E nou disc. Păi ia-te la mine, că nu mai pot. E cam gresos, să știi. Ia cu lingurița mea. Hai pentru bani. De ce? Urmărește-mă pe mine. Păi de ce că am strigat? Vrei? Oh, Doamne, ce bine a fost. Că m-am abținut la mult. Și mă abțin la mult. Noi suntem blondele competiției. Acum o văd. Ai văzut ceva? Blondele competiției. Acolo, că n-am chef să... Unde, mă? Ba da, asta. Cine a zis? Ah, Hai și tu. Hai în spate. Hei, hai și tu. stai liniște. Care trebuie să vorbească afară. Lasă muzică, nu mă interesează. Zici, Ce-a fost asta? materialele le faceți afară. Păi mâncăm, mă, nu vezi? Nici am făcut eu aici? Atâtea bunătăți. Dar nu cred că mai Salata mea de bău? Hai că ai băgat amul din prima. De ciocolată? Nu vreau, serios, nu vreau. Dacă-i dau la mine, dă-ți la mine. Ai mâncat ceva pe ziua de azi? Dacă-i dau la mine, dă-ți. Mănânc gustă de aia. Hai, stau cu ea. Mai mănânci? Doamne. Ce ai prins? Ce e? Dă niște călzini. Dă niște călzini. O să fiu bine. Da, dar nu vreau să ai vreo reacție. E asta, mă. Bine, la mea zi m-am ridicat, am plecat de acasă. Să nu răbufnesc. Păi, vezi? Ai mâncat tot? Acum am întâlnit. S-a furat mireasa. Mă dau mult ca încet ca asta. Pentru că s-a tăiat și vorbiți. Doar nu am vorbit nimic de nimic. Bunica, zic, dați-vă bunica că îl servesc pe Laur, dați că te bagi în cuplul lor. Nu cred. Stafuță, nu ne-ai iubit, nu ne dați mă micuța mai tare?
Da. Ai probat? Nu știu. Vrei? Niște chec în brigade. Nu cred, mă. Cine vrea apă? Da, o să sunt. Hai, mână! Unul singur. Unul! Bere! Cu ce ai de ritm, ușor, ușor. Încă se termină până ce ai Te duci, vă consumă spiritul din baie tot ce aveți. Am luat. Dacă nu ești de la mine, ți-l dau în față. Ți-au luat-o pe Cora? Nu? De ce n-ai venit cu ea? Da, ești la genera muzică, e stresată. Da? Și așa nu-l mai iubește pe Gabi. Da, pe tine. O ceartă. Câți la parastatul, așa de încetie. I-aș crezut că pe voi nu o să mă aducă. Era astăzi de foarte, ștergea din gură și era proastă pentru clopoțelul ăla. Știu. Cum și eu am tăcut, prima oară și-am zis că prefer să nu comentez și alea. Știu, Gabi, eu i-am zis, da, mai e și vârsta, mai e și orgoliu, mai e și... Ce? Adevărat. Ceva greșit? Și până la urmă vrei să zic ceva, mai e și voința. Și ce-ți dorești? Adevărat. Exact. Și nu știu cât ți-a povestit ea din ce se aude, dar o spun eu că e, știi cum e, când te e fără foc. Deci ce ți-a povestit ea, nu știu ce ți-a povestit ea. Eu nu o să spun și o să vezi că o să sune de afară. Odată și odată. Cineva. Nu neapărat. Oricine poate să intre de afară să zică și ceva Păi de nu, rău. că e chiar cum e la Sorini aproape, e cu ceva concret. A, nu. N-are Ce nu? legătură. Nu e... Dacă Nu e... nu mă refer la conversații sau nu zic, e la fel ca Sorin, adică e ceva concret. Adică nu e ceva doar din auzite și atât, e concret. Crede-mă și știi cum e. Început de când am fost la voi în casă, cu mai multe persoane. Dacă nu dați mai tare, Nu știu ce zici, tu poate o să afli. O să am. Dar eu nu vorbesc cu Gabi să se dea muzica încet. Mai bine, atunci nu o să mai vorbim, o să stăm în continuu așa să dansăm. Nu!